Dacă ai fost însărcinată și ai rămas cu pete brun-maronii pe față sau dacă iei anticoncepționale și ai rămas la fel cu o hiperpigmentare la nivelul feței de tip mască, această patologie se numește melasmă. Sunt Daniela Grangure, medic specialist dermatolog la clinica Profilaxia din Timișoara și astăzi o să abordăm toate metodele de tratament pentru problema ta. Melasma reprezintă o hiperpigmentare brun-maronie localizată pe zonele fotoexpuse și care apare ca o pată mai mare cu aspect de mască situată pe obraj, pe frunte sau uneori sub formă de pete mai mici tot pe această regiune. Melasma se asociază frecvent cu sarcina, cu tratamentul cu anumiți hormoni contraceptivi sau cu medicamente cum este de pildă difenilhidrantoina, dar poate fi și idiopatică. Ce înseamnă că este idiopatică? Înseamnă practic că noi nu cunoaștem din ce cauză a apărut această melasmă. Cum tratăm melasma? În primul rând, abordăm melasma prin inhibarea formării pigmentului. Pentru inhibarea formării pigmentului, adesea noi recomandăm diferite topice, adică un tratament local, cu anumite substanțe active sau cu combinații de substanțe active pe bază de hidrochinon, de tretinoin, de acid cojic sau putem recomanda hidroxiacizii de exfoliere, cum este cazul alfa și beta hidroxiacizilor. Mai putem recomanda acid tranexamic, arbutină, sunt multe substanțe care sunt utile pentru tratamentul melasmei. După ce am inițiat tratamentul de inhibare a producerii pigmentului din melasmă, trecem la cea de-a doua etapă a tratamentului și anume la reducerea sau la eliminarea gradului de pigment, care de regulă se realizează prin mai multe proceduri dermatologice. Din practică știm că destul de frecvent melasma nu răspunde foarte bine la un singur tip de tratament sau la aplicarea unei singure proceduri, astfel încât este important să luăm în considerare o sinergie a procedurilor pentru un rezultat optim și în acest sens putem utiliza peelingul chimic. Este foarte eficient peelingul cu PRXT33, care este un peeling pe bază de acid tricloracetic și hidrogen peroxid, adică de apă oxigenată, care are o formulă special concepută și este non-invaziv, se poate efectua chiar și pe perioada verii și în plus are și eficacitate în stimularea producției de colagen, deci în același timp ajutăm și la revitalizarea pielii. Un alt tip de peeling folosit cu succes în tratamentul melasmei este soluția Yesner, care conține mai mulți agenți de peeling, cum este acidul salicilic, acidul glicolic, acidul tricloracetic. De asemenea, mai putem asocia peelingului chimic microneedling-ul, care este foarte util și el, sau anumite lasere le putem folosi, cum sunt laserele non-ablative de tipul Q-Switch, picosecond sau IPL, lumina intens pulsată. Noi în clinica noastră folosim un laser de tip Q-Switch cu rezultate foarte bune în tratamentul melasmei și bineînțeles că pentru tratamentul melasmei este obligatorie aplicarea de SPF cu grad ridicat. Aplicarea SPF-ului este de fapt extrem de importantă și reprezintă, să zic așa, mama și tata tratamentului pentru melasmă. Dacă vă confruntați cu melasma sau cu oricare altă patologie dermatologică, vă așteptăm la clinica Profilaxia din Timișoara, strada Drubeta 97.